1 și 9, 1 și 6, 2 litri, oricum, atât îți vine ca așa niște fladeși pe вторичный val. Cum de făcut, de scos ușor, ca vă sunt ca așa. Și încă unul. E acolo, da. Nectar. E ca fladeși și am cum de făcut, de scos pe dânsii. La cel din capăt, că e cel mai interesant. Gaică la 36. Păi dacă de este ea și el e fix cât am l-am pus acolo. Am cum de apredelit dacă de pildă nu-i de este ea, nu-i scos motorul sau cine știe. Necât gaura lui cum vine. Acolo taman este un triunghi și ca craz. Iaca de pildă, unde gaura lui. Bine că am trăit aici, ca în găurica asta. Putem câteodată să apredelim plus minus. Campiunea să iasă găurica și rast și ne îl batem. Dacă din caz de nu iese, nu scoți motorul de pe ramă și așa de comod. Cum îi am la moment. Așa, o gaică vărește de asta. Și la doilea, nu știu, am găsit o boimă și așa ciotca vine. Și da, mai simplu.